Sărbătoare mare și pentru creștinii ortodoxi din Basarabeasca. Sute de ienoriași s-au adunat astăzi la Biserica Sfântul Ierarh Nicolae din localitate, ca să asiste la slujba de bobotează, după care s-au îmbulzit pentru a lua aghiasmă. Apa a fost sfințită în timpul slujbei Aghiasma Mare, care amintește de botezul Domnului Iisus Hristos în apele Iordanului. Biserica mai numește această sărbătoare Teofanie, arătarea Domnului, deoarece astăzi, conform spuselor Sfintei Evangheliei, atunci când Hristos a intrat în apele râului Iordan, s-a arătat Duhul Sfânt în chip de porumb, care s-a pogorât peste Hristos și s-a auzit glasul Tatălui Ceresc, care a zis că acesta este Fiul meu cel iubit, întru care am binevoit. Gustând această apă, atingându-ne de acest miracol, de această sfințenie, noi primim de la Dumnezeu daruri deosebite. Apa sfințită sau aghiasma este unul dintre cele mai importante elemente pentru creștini. Se crede că aghiasma tămăduiește rănile și este păstrată în casă pentru a avea liniște și pace. Atunci când se ia aghiasmă, nu trebuie să fim certați cu nimeni și să ne abținem de la fapte și gânduri rele, pentru că apa își pierde din sacralitate. În plus, cu această apă, creștinii își pot sfinți singuri casele și gospodăriile. Am venit astăzi la biserică ca să mă rog pentru sănătate și pentru iertarea păcatelor. Și ca să iau apa sfințită ziua de azi, să o duc în casa mea, ca să fie de băut, de însănătoșit, de stropit. În această zi se înlătură norii și toată apa de pe pământ se sfințește. Această apă are o mare însemnătate în viața omului. Ea se folosește în toate momentele grele ale vieții. Cu această apă o iau acasă, sfințesc prin casă, afară și îmi dă o speranță pentru nou an, pentru un nou început. Trebuie de băut pe nemâncate 8 zile, după cât eu știu, înțeleg. Pe urmă, cu aghiazma se poate de stropit prin casă, la vete dacă ai. În cazul în care apa a căpătat mirosul recipientului în care a fost ținută și nu mai poate fi folosită, se varsă într-o apă curgătoare sau la rădăcina unui copac. Potrivit tradiției, dacă în această zi este ger sau ninge, atunci roada va fi bogată. La noua biserică Sfântul Ierarh Nicolae din orașul nostru, serviciul divin de sfințire a apei a fost oficiat pentru prima dată.